Bună, eu sunt Toni și azi al 8-lea episod din Microvoz România. Eu sunt Robert. Da, am mutat iar în el. Fac versus contra deșteptării. Noi avem un hacker, cum se vede. What the fuck? Și eu merg la aia la alții. Am găsit bateria lor. Am pus eu bateria. Yo, you win! Hai, Way to go, buddy! Eu am intrat de 60 de ce voiască tu. Stai să dea asta go și mai facem, cred că, încă o rundă. Că nu știu, am avut hacker. Și am făcut și 200 de bani. A, da, și dacă o să zicem înainte ceau, înainte să se termine filmarea, dacă zicem ceau, înseamnă că vrem să ne asigurăm dacă că poate să opri la și 10 minute sau dacă nu să mai lungim. Capture the battery. Adică Da, și nu știu. Mamă, nu mi-a dat direct apă. De ce a intrat cu mine? pentru că nu știu. Fuck, Yves, are un hack. Eu am luat bateria. Și Toni fuge. Și Toni, și... Noi la când ne-am apucat să filmăm chiar? Ia. La Și când ne-am Toni, pune bateria. Toni, la când ne-am apucat să filmăm? Nu, dar nu contează. Nu. Dacă nu facem partea a doua. What the fuck? Yo. Cu exilul ăla plus 5. Stai să vedem. Primul death. Avem iară hacker-ul. Yes. Dar dureze ceva, că facem la rând de acum. Avem 2 hackeri. Deci să nu mai uităm, să putem filma fain. Gata. Dar și ei are un hack. Și ei are un hacker. Da, uite mă, pe X Joseph X. De kick. Se bate că Mame, am dat la rifle la ăla. Ei are 3 hackeri. What the fuck, îți prietenii hack? Nu are. 3 hackeri are ei. Îți prietenii hack ăștia. Uite, eu tot. You lose. You lose! Nu se poate. Next time. Fuck my life. Ce drag. Stai să văd ceva. Bă, să le dea kick la hacker. Elimination! Hai, Toni. PVC. Hai să vedem. Join metal. Siguranță după. Bă, tu ești cu noi? Am intrat cu Lucas și încă unul n-am. Eu sunt cu unul de 54 și de 31. Da, sunt eu pro și îi fac pe toți. Da. Pe ăla de 54. Dar tu nici n-ai început încă runda. Uite, ăsta e Emil, adică fratele lui Emil. Aia, cred că tot pe Și runda. Nabi. Unde? De unde? Acolo. Vedem la cealaltă, am când îmi place. Uite, mama, ce naiba avem noi aici în echipă? Un noob și încă un noob. Egal, doi nubi. Ce fain l-ai luat eu pe nubul ăla, l-ai văzut?
O să fie acolo. E unul de iubire. level 54 la noi, încă unul de 38, unul de 41, Radar's been 42 și încă unul de 41. Cred că a venit hackerul la voi. Mamă, posibil. Bă, vezi că e în chestia aia mică, în tubul ăla micuț. Move your ass. Go, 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 go! E mort. Și nu l-am văzut pe enorm. Listen to me, then get ready. Na, cum se vede. Apoi și la noi, uite ce e la noi numai. Vai de mine ce vă bate, vă rup. Dacă n-am lag, îi rup pe toți. Mamă, nu mi-a dat-o directă să lău. O, e bine, moș. Dar nu știu unde sunt. Cred că e sus acolo pe la geam. Da, e un natrec, un natrec. Bizardul. Haide, mă. Ce mă? Uite-l, mă. Mamă, era mișto, normal. I-am dat cu, nu mai știu, la AA. Radar's been respawned. Da, ce mă lag. Move your ass. Go, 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 go! Haide, 4 pe 1, oare cine câștigă? Asta că e super pro. Sau de unde știi? Uite la noi să avem. Dacă omoară ăsta... Uite! Ah, Ce că la a fost 2 versus 1. Listen to me, then get ready. X, nu 3X, nu X3, nu mai știu să citesc bomburi. Bă, dar la unii am așa un bug de nu văd cum arată. știu, nu? La fața și partea din față, da. O tot dau acolo chiar dacă nu e nimic. Hai de mine ce lag am și... Măcar pot să joc 500 și ceva anunțe. Mamă, uite batați pe mine. Direct shot. Subit. Am venit atunci după perete și din greșeală m-am dat. Uite, bă, mi-a dat un la bază, că... faceți de 5-4 la voi în bază. Eu la vreo 3-4 eu la... Am murit. Sunt încă 2 pro. Vedeți. Pentru că ăștia care mai nu urmă la Radar's noi been respawned. toți de râtă acasă. Și la noi e unul de full RT ultimul. Move your ass. Go, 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 go! Poate să fie full, dar 5 de râtă controlau. Și că ăsta e full de râtă, nici n-are costum. You lose. Dar n-are costum. Next time. Mai avem timp de 2 minute. Bine. Și cred că o să facem și partea 2 de la episodul 8. Tac. Cac. Puf! Pah, ce urti chestia. Cac. În fine, dacă nu, o să vă zicem ceau la și 10 minute și dacă mai filmați în continuare, baftă nouă și, în fine. Și vouă. Și vouă și nouă și noroc. Da. Deci sufocăm acelea, ne uităm la setări, încercăm să facem totul. Numai pentru voi să vă uitați. Uai, ce hackerat e spus. E una de level 51. E low și tot n-a murit. Păi, E da, full hai. RT. Are Anamatronul, strălucește, are Gabrielul. Să vezi ce ușor l-a omorât pe cel mai pro de la noi din echipă. Pe ăla de runda trecută care era mega pro. Deci l-a omorât așa, deci nici nu avea... Deci l-a omorât așa ca și cum ar fi... Ca și cum i-ar fi una... Big Boss 1. Listen to me, then get ready. Ar fi una mea. Deci ar fi un pe pub și ar fi... Puțin cam pro, știi? Așa l-a omorât. Ăsta a fost episodul de azi, sper să vă placă. Și